like we always do with this time. I get to shine. Păi nu vă salut eu, cum să ne salut, doamnelor și domnilor? Bine m-a regăsit la un nou vlog, la un nou travel vlog. Suntem în stațiunea Merano, în Alpii Italieni, în Dolomiți, aș putea să spun. Așa că, doamnelor și domnilor, puneți-vă centura de siguranță și haideți să vă uitați la cel mai frumos vlog de iarnă, de schi, de pe tot YouTube-ul. Doamnelor și domnilor, haideți cu noi! Ne aflăm în Austria, pe aceeași șosea pe care ne-am aflat și exact acum 3 ani, la 10 km de Pandorf. Astăzi ne îndreptăm către Viena și mâine ne vom îndrepta către destinația noastră finală în Italia, în Merano. Așa că, doamnelor și domnilor, continuăm acest vlog cu o sesiune de mini-shopping în Pandorf și după aceea o să vă gândim cu câteva cadre mirifice, aș putea spune, din Viena. Și în Viena, în hotelul din Viena. Suntem obosiți, s-a mâncat bine, ne-am distrat, ne-am plimbat, ați văzut și voi. Așa că, doamnelor și domnilor, ne băgăm în pătuș și ne pregătim pentru ziua cea mare, ziua de mâine, în care vom ajunge în Italia la schi pentru un concediu foarte relaxant. Așa că, doamnelor și domnilor, eu zic să înceapă ziua 2 de vacanță. Pa! Bună dimineața, doamnelor și domnilor, de aici din Viena, făcută în Morgan, aș putea chiar spune. Suntem în ziua 2 de vacanță și în prima zi de Italia. Ne-am trezit, ne-am făcut check-out de aici de Viena, ne îndreptăm către mașină și avem undeva la 6 ore, cam așa, până în Merano, în Italia. Așa că haideți cu noi! Like we always do with this good life, when niggas is CLD, won't even get pulled over in they new V. The good life, let's go on a living spree. Shit, they say the best things in life are free. The good life, it feel like Atlanta, it feel like LA, it feel like Miami, it feel like NY, summertime shy. Now throw your hands up in the sky. Doamnelor și domnilor, am ajuns la hotel, la destinația finală în Italia, în Merano, la Hotel Victoria. Așa că bineînțeles că nu se putea să continuăm fără să facem tradiționalul room tour. După ce am intrat în cameră, avem așa, pe dreapta avem o părticică din baie cu toaleta și cu un bideu, iar apoi pe stânga este cumva baia principală. Avem aici chiuvetele, două chiuvete, aici eu. Așa, și aici e dușul. Foarte, foarte frumos. Avem aici halate pentru spa. Și apoi cum intri în cameră. Pe dreapta avem un pat mare matrimonial. Și aici un pătuț micuț. Avem un birouaș, dulapul, bineînțeles. Frumos, televizorul. Piesa de rezistență a acestei camere. Avem aici balconul, care se deschide pe aici. Și când ieși, și vedem de aici toată stațiunea, frumos, munții.
Domnilor, după un prânz sau brunch absolut minunat, vom merge către spa să ne relaxăm după o zi de schi epuizantă. Am văzut că avem și un jacuzzi foarte, foarte frumos lângă o căbănuță. Vom trage câteva cadre absolut spectaculoase, așa că haideți cu noi! Doamnelor și domnilor, ne aflăm în jacuzzi la minus 2 grade, aș putea spune. Este seară, ne bucurăm de acest jacuzzi, de apă caldă și de o atmosferă absolut mirobolantă aici în Alpii Italiei. După o sesiune absolut excelentă de spa, ne îndreptăm către highlight-ul zilei, cina. Astăzi vom avea un meniu prestabilit de la micul dejun, după cum ați văzut, și presim că va fi ceva foarte, foarte bun. Thank you.